Îți dai seama că ăsta e pregătit, are șufe ceva la el. Frânghie de aia. Te legi, pot. Ăsta știe, mă, că este prima oară de vine pe aici, ia. N-aș fac să-mi bag. Ce fac? Uite-te la cauciuc. E zăpadă pe ele. Nu, mă, Kiki, uite-te. Ce, mă? Uite-te jos la pe șasiu. Vezi pe se mișcă. Păi se mișcă, mă, Cloncă-ne. sunt gropi. Alea, mă. Cum se cheamă? Da, mă, da. Vezi cum cloncă? N-ar putea să. Wow! Cât merge ăsta, mă, de... Nu Nex, ăla. Cât merge ăla de... 30 merge, mai să auzim cu el. Păi da, dar el nu derapează, tu derapezi. Eu îmi tras una de mână. LOL. Ia vei că o tragi și aici. Nu o tragi, bă, nu o tragi aici, să mor tu. Că filmează stop. Bă, termin. Aici să nu o tragă pentru că se duce treacă în parapețe ăștia. Și pe partea lui Tiro, unde aia? Pe partea mea, a? Dar tu nu ești pe partea asta. Da, dar tu te duci cu spatele primul. Da, corect, așa. Dai mă drumul la Auzi, muzică. mă, te mulți în partea asta. Nu. Da, fiindcă noi stăm